А есть. Вася, где топор у тебя? Побудем. Черный? Ей, норов, пацан! Ви надзива! Да ви се не тваш какъв не черни! Є ще вон там, де мулдам! Віщи, ну! Чека, от за Ана, привички вора удивительно сильни! А що ж ту? Где мои мажины заводятся? Видишь, ты итальянщик, им подурят киркаешь, что ли? Ильяна, в общей оказии ты Италия, ты мой внит на киркаешь. Я внит на 26 лет. Хочешь ты колледж де класса, да? Да. Ще не месяц на Италия, вера, да? У меня был гора качал. А там не дену, а там... Солики ще ти Василі. А, так. Ви ти веєш проєктуари в'єм, а? А, да. Надо же, а? Кидва сам пакат проєктуари? Карфуали, да, ми. А з Валежик пестельч? А, да, пестельч, ми маємо. Інкруші, да? Інкруші, да, саме. Так ще ва... Пестельч, а сі. Ан за сілю. Е, Марі, господи. Конечно, к'ю заправді ще є. Да, ви якось не дєце? А? Я на Маргуна не А какой зиндец? Да, Пувальга, вообще не знаю. Вот они и Павлик. Я тебе слова не вспомнил. Не, подсмотали, да? А Лена Маркна, да? Да. Дела Шини, дела Маймары, Маймител, Кари? Настя, дела Игорь, Крис, дела Юра. А если я, Оля, если я? Я сейчас в Италии вас стоит. Вот еще время. Это разная Италия. Я что-то именно Георгия, я не знала от сама. Тамара Павловна. Комната ли Павлика? Сказаска на вона сама. А що ти фрумасен, де сказано, де собі здійна фошти і дещі були? Це цілу Олексі, а воно Валерик. Кому я треба надя? Валерик, я лой, Каріна, мій. Що ти бачиш, він йде трем для води, я задухай кишно. Що де коле? Що ти, що ти кисувати? Кумінів цигарів, ти кумінів кутир. Ну, тата це коло. Та це раз, сумщини, каже, ти вже, що ти? Чому, думай, мати, коли мати, пінгар, коли він у цигарів, що ти шала мені? Тупать, що ти Iar vine și sute, când mă uit, mai vine o harmala aia, țigani. Și am zis, am ușa-ți mai iei, vor la plicul, ar sprindirea și văd, să plăc eu țigan cu un bărboi. Aici am scăpat. Bună ziua, bate! Și să nu toți, ești, ne taiești de la așa, da, de acolo. Ne tăță imediat că vă 10 ani, e scăpat un om de la noi. Ce minte? Ia câte lăi, să-i încoace, ia câte lăi, vei și sănătoși, știi. Ну, как ты не ценим на пинета бади? Да. И мы нас все сам должны требуник, ты то. Да он дрыжит. Следующий тест на дынсу, сам вообще перечит. Следующий тест на дынсу, сам вообще перечит. Я глава дос, что ты снимаешь, как ты говоришь. Следующий, а дрыжит, когда ему сводится, сейчас мы будем дальше. Следующий тест на дынсу, сам вообще перечит. А потом ордам на Ксаня Качерева отвечу, дашь кому другу патрочи. Жилягу гидрой. Шат бы патрочи. Да, так ща ваш плав дятый. Я кому изменял. Али, гидут на требался. Să-i salut și alea, Victor. Mișa Sturdești, că de obicei. Da, trecută făcea și așa mă iară. Dar noi ca musca la arat. Și dăm și așteptăm cânări de scoacă. Mișa, trebuie să dăm porte dublă. Da, da, pe eu. Și așa? Eu cam zis nemățătură. Ce? De mâncat am. La cum ai spus? De mâncat. Eu și ne-am grăit. Так мы есть туда к берегу, что это сказал. Да? Да, кое. Где сандета луй? Что ты решили, как ты со школы, кем ва? Что знал, будешь бан, здесь? Ари. А это Василий специалист, это пижина. А Жозе? Я сейчас он ладку не придет. Дмитрий Саня. Дай. Да, есть. Ну, тут очень много заседания. Дай. Потому что еще можно было надеть. Вера, рот. Так, есть. Дай. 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 Да,
Noi suntem chiosca. Da, mai departe nu merge. Că este loc. Poftă bună și este măsări. Poftim dacă știi șurtă. O greit vă două ceasuri și iar nu poți o prima. Andrei, până ne-ați mâncăm, mai spune ceva. Toarnă, unde e? Du-și nu te pleci rău, canistră? Da, că eu toarnă. Nu uita că ne-am fost într-o clasă amândoi. Doar măcar la bolș, dar nu unii să ghiți bolș, dar nu ești. Te împărțiți așa între A și B, știi, așa numai câte unul, știi, da. Și vie, da? Da, împărțim. Cum să împărțim? Da, da, și cum să-l împarți, de exemplu, da, Natasha pe Vasile sau celălalt. Să-l dai doar cuiva arient pe săptămână. Interesant, el închis în bine, dintr-o parte și din alta. Și în situația asta, voi ați găsit să vă vedeți așa mai aproape unul față de altul și în plus la asta să mai veniți și cu copiii, cu soțiile, ceea ce ați găsit timpul ăsta și ați găsit pentru voi și chiar arătați un bun exemplu pentru copiii voștri pe care îi aveți. Noi suntem bucuroși că e o parte bună, dar pe toți chiar. Vă știu atunci când erați niște copilași, noi eram mai tineri. Știți, am pățit și ne-am adus aminte de tinerețe, cum spuneau când s-au întâlnit la o zi onomastică, de acum bătrâni, sarmani, și zice, fa, ții minte, iată, noi când eram noi tineri, eram tineri și frumoși, dar mă, a rămas numai frumoși. Dar eu vă doresc numai ce, vă doresc sănătate, vă doresc fericire, vă doresc toate ce vreți voi, toate cele bune pe pământ. Să vă dea Domnul întotdeauna să fiți la fel, să vă ajutați unul pe altul și să vă căutați tot așa ca să deveniți, să aveți tot ce vreți voi. Sănătate și noroc! Cum ne-am plăcut? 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 Ca elevile noi, ca locul nostru. Și îmi pare bine că sunteți toți niște familii trainice. Sănătoși toți, copii frumoși. Un viitor bun. Trainice numai cu unul Italia, unul acasă. Nu e nevoie. Suntem în legătură cu situația de azi care este. Așa au făcut vremurile este ca să fie așa, dar totuși familia se păstreze până la urmă. Până la adânci bătrâneți. Da. Fiindcă a fost probabil că nevoie de a fi așa ceva, pentru că în situația care s-a format astăzi, oamenii sunt nevoiți să găsească un loc ușor, măcar pentru copii, pentru cine? Pentru copii stărui, ca să-i aranjeze, ca să aibă mai departe cu ce să existe. Hai să fiți sănătoși, vă doresc toate cele bune la toți în familie și la copii. Hai cum scade și la iubit tot și să ținem oamenii de reculege. Pentru Vasile Păscar, Dumnezeu să ierte. Dumnezeu să ierte, să-l odihnească în lumea celor drepți. Valentin Antonu. Despre bucuriile voastre. Am o plăcere nemaipomenită de a vă vedea din nou. Și iată așa se întâmplă 5 ani de zile. Vă mulțumim frumos, să vă dăie Dumnezeu sănătate și să aveți frumoasă bucurii la copiii voastre, să vă aibă în pază. Toate cele bune! După doar rând o să înceapă invers de-a bă! Pe mine m-a invitat. Și
Eu zic, aici au vorbit directorul, dirigenții, dar instructoarea. Pionier. Cel mai important. Toți au trecut prin școala leninistă. Voi nu i-a fluturat cravata roșie la gătire. Mulți, mă, dintre 3 oară. Dar câte ori ai înergat acasă? Ceea ce ați ajuns la munt a fost numai prin școala leninistă. Fugiți cât mai departe de dânsa, să rămâneți sănătoși, să vă crească familia și în continuare, adică să aveți familie sănătoase și tot ce vă doriți să realizeze frumos și plenar. Sănătate! Cuvânt are doamna Chistor. Da. Și sănătoși mai mult. Dumnezeu împărăchează! Viața omului are mai multe etape, o înțelegem și noi. Deodată îți dau sfaturi, nu le asculți, dar îți dau sfaturi, le asculți și apoi vine vremea când dai sfaturi. Noi vrem, nu vrem, dar noi am adus noi la vârstă și e când avem drepturi de a încerca da sfaturi. De-am mulți din... avem colegi care au nepoți, de-am bunele. Așa că de-am vrem, și noi putem să dăm sfat. Dar când trecem în stadia asta, trie, de-am începe da sfaturi. Practic, nu te ascultă nimeni, dar practic noi, dar să faci datoria să le spune, să le dai. Una ne bucură că... Una te bucură că mergând prin sat, nu de ce că îți dă cineva bună ziua din copii sau salut. Dacă te întâlnești cu un prieten, știi că este cândva... Avem și aduce aminte sau avem amintiri comune. Încă mai plăcut e când te întâlnești cu învățător. Eu vă spun, eu când de ori o întâlnesc pe Leana Marcovna, știți, parcă eu parcă sunt mai tânăr. Mă bucur cu băieți sănătoase, dar știți ce mă bucur mai tare? Că ot, omul care e frumos la suflet și frumos la chip, trec ani de zile, trec și nu se schimbă la față. Adică, cum mă ține o minte din clasa întâia când învăța a scrie și ăsta, m-a trecut vreme pe urmă învăța desenul la dâns acasă și gătetei păretele desenul acasă și câte, și la olimpiada, la geografie și da, au luat locul 2 din Raimond. Da, dar nu s-a zis vreo, dar... Mihalo Danis tot așa zice. Da, dar chestia întregi e că vă închipuți că omul dacă e frumos la suflet, apătușa nici n-a poate schimba nimeni și nici la chip. Vă doresc și noi aici suntem strânși azi, mă uiteți unul mai frumos ca alții. Vremea nu are putere asupra noastră. Vă doresc mulți ani să ne întâlnim așa, dacă nu mai des, măcar de 5-5-5, sunt bucuros că, e clar că pe mulți am chemat, puțini au venit, sunt bucuros că au venit și cei care au venit măcar. Știți cum, cred că de altă dată, perioada asta de pregătire ar trebui o liță lungită, că mulți persoane, mulți colegi de noștri au nevoie de agitație. Te duci odată acasă, grești, aș mai gândesc, mai duci pe o săptămână, dar nu mai gândesc cum vin. Dar pe iară să mai gândesc. Cu olimpiada, da, 10 ani. Da, cu oită de estea. Pur și simplu, eu sucut câtă energie și care cheltuim, e că eu, Ania, Mișa, Vasile Teren și Natasha, pentru a pregăti toate astea, să răscumpără în studit când vă văd puteți aici grămadă și putem asculta și un cuvânt de bine, și un cuvânt de veselie. Și energia asta care o acumulezi amuia, știți că câteodată poate ajunge pe un an, doi, trei, tocmai. Să aduci aminte că de un moment plăcut și pe suflet schimbă ceva așa, chiar când ți-e greu. Așa că vă doresc la toți sănătate multe, să vă mulțească familiile, în familie să nu vă se mântuie urătățurile, să nu știți ce e nevoile, dar începând de azi înainte, sănătatea să nu vă părăsească niciodată. Vă doresc la toți mulți ani. Nu. Și întâlnim mai des. Da. Și răs, da, să fiți toți sănătoși și să ne mai întâlnim. Și nu așa de greu tot așa e. Când dăm ăsta, hai mă rog, cum aș chema, știi, la mine, vin la mine, te rog. Să nu uităm de asta, dacă ne adunăm noi, e clar lucru, să ne mai vedem, să ne mai întâlnim, mai discutăm ceva. Hai cele bune, să vă sănătoși. Ăsta a fost mi secundă. Nu a fost, este. O comentat. Și nu șes banca, prima bancă. De câteți o laudat lucrătorilor, dar noi pe nostru încă nu l-am luat. Este aia, cine era? Și de ei. Eu studiem acolo. A uitat. Ești veri din state, da? Trebuie fundul fi. Dar să te reci, e ca dintre unitate. Prima bancă, rândul din Iapa. Nicola, eu vă rog atențiune și spune Vasile Fimăși. A, bine, spun la tot. Da, profim. Aha. Zic că, vedeți cum vine tot timpul ăsta Dimitrie Sanci și
Așa a fost soarta, știi, să mai căsătorit el așa cam târziu, dar ce e principal că a luat o femeie tânără. Știi, știți, unele. Dar și eu sunt bătrân. Da, acum ne ducem la nuntă la Serioja. La băiat. Și iarăși un pahar de vin, să zic și eu ceva și îmi dă în cap, să zic în felul următor, zic, Serioja, îți doresc multă sănătate, nu de mult, să fii tu, da. Și zic, eu nu de mult am fost la nunta lui Tăticto, dar acum zic, ia că sunt și la nunta ta. Interesant, ești tânără și... Domn Vasile Negru are comentarii, poftim. Da. Nu de mult am fost la nunta. Hai, Vasile, spune. Hai, ce o jumătate? Acum la nunta lui Serioja, asta înseamnă că sunt tânăr. Dar ești tânăr, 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 tânăr. Noroc. Da. Bă, tu a avut vă trei femei, el dar mi-era ca mine de mare. Tu mâncam la nuntă la tatăl. Olga Pavlovna, Tamara Pavlovna, Vasile Simovici, Dmitri Alexandru, Celina Marcovna. Sugiți bun la ceilalți profesori care noi avem alături de noi și care poate sunt și n-am avut posibilitatea să-i invităm. Sugiți bun la colegii care nu sunt cu noi și poate în viitorii 5 ani am străduit să... Prevenim așa, cum a spus Vasile, că Olimpiada cu 10 ani la pregătire de timp înainte, măcar cu vreo lună, două, fiindcă și eu ieri am aflat numai de telefon, că mai bine că sunt mai... Să ne adunăm și să vă mulțumim în primul rând că educația s-a început din familie, dar s-a prelungit în școală a doua familie. Am avut norocul de așa profesori buni, mărinimoși, cu suflet mare și ceea ce ați avut dumneavoastră în sufletele și inimile dumneavoastră ne-ați alcătuit și nouă. Și am devenit și noi oameni în viața iată. Dumneavoastră ne mândriți cu noi cu dumneavoastră și părinții noștri și să vă dea Domnul sănătate și la 30 de ani să ne întâlnim mai mult, să fim mai interesant și ne vedem tot atât de tineri, frumoși, sănătoși și cât mai multe bucurii, să avem cât mai multe bucurii să ne destăinuim unul altuia. Fără tragedii, fără nenorociri. Și Ileana, ce e acolo? Vera, cuvânt al Novei Spicioane Moldovane. Hai. Sugeți bun la Ileana și gata. Ileana. Sugeți bun nouă, dar Ileana... Buongiorno. Sugeți fără noi acolo. Eu o întreb pe dânsa mea. Buongiorno, Elena, cum e va? Da. Cum este? Și ea se înțeleagă. Eha. Da, stai bine. Încă 2 lei. Păsta e na pion cinzană, păsta e na sita piană. Sita na tot. A sita na tot. Мамочка, объявите тебе не дать скоро можно. Да я сейчас в норме. В чем задержка? Я сейчас в норме. Ай, заправлять. Сейчас я жунгу энергия сообщаю. Сейчас мала вот от этой Италии, коллеги, ам, чили униц. Тугит бушла Италия. Е водой коллеги самын за колом погире. На Италии. Ты возле ела. Noroc. Bine, și fosfor roșu. Așa i-am luat. Cu Vasile, unde Vasile? Facem șarici așa de plastilin, sare de bertolet de mesticam și la dansuri, le punem la dansuri. Când începea o sare, bac, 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 la noi jădeam. Aha, lucrul nostru. Lucrul nostru este, da, vedeți, da. Tatiana Ivana numai și vine să-mi spune. Vasile, așa a fost, ai? Tânără. Și... Trendici. Răspunde de cabinetul de chimie. Am acum de Vasile Zodus să-i îmbrăcăm la o serată. Și făcut? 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 Dar și aici, și acolo, când e? Nici spet așa într-o dinstea. Dar ai fost că n-am băut spirt. Amu, noi deți acolo, dacă l-am zis, vine în și Iroșeghiță, amu. Îndenii, băi, eu nu vreau, dă-l așa, nu vreau, Iroșeghiță, ce dă-s-al gust eu? Amu, al gustă? De domnul la cran, dacă cranul... Dar a fost deschise de când îți iei cranul. Dar cranul și el nu a fost de buclisă. O ceptă cu rușine, pui în gură și... Ișa fum din...
cum a trebuit să ne zice. Cum stai să primim și parte, mai de domnul? Parte caietul, masa, pantalonii, te. Care a bun Nicolae? Nu mutat în alte băieți, am Nicolae Pașa să plăci și într-o an, într-o bar. Dar cu mâna, al hărepi la cap cu mâna. Dar cu asta nu vine Ghini că era cu ăsta cu creta. Leap de creta și bac cu două mâini. Bra. Șlep, șlep, șlep. Mă tibutul, mă probe. Mă, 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 nu da. Mă tibut. Poate Vasile, dar v-a dat la urmă. Bomba și a dat statul. Da. M-a instructat la urmă, trebuia să mă duc în constat. Bă, Vasile, a spus că noi n-am avut în sat încă șturmani. Zic, numai nu șturmă vici. Șturmă n-am avut încă, dacă vrei, tu, dar... M-am spus acolo și m-am bolnavit. Mi-e chină sănătos. Nu zile zi nu e o litru de oare. Chiar mă zonim. A plecat-o! Nicolae Spași! Era brigadier. Da, da. Nicolae Spași, el a plecat, a plecat. Se ardă una, da. Să-l pezi idei la vot. Bă, nu pot înțelegi nici că cum. Nici nu înțelegi. Și de jos, Nicolae Spași. Liniștește. Dă-mi-aș, liniștește. Și de jos. Da, câte o hârtie scriți? Eu, ăsta, comisarul miliției din... Din miliție, da. Factul tentativii de a arunca în iar fabrica de vinuri din Gâscă, îl lămuresc în felul următor. Eu, mă, eu, blie, mi-e figasi, bieți, nu ți-a chemat. Partizan. Da, e ca să că oamenii când încărcau lotca cu poamă, aninau iașcul dintr-o parte și de fund. Și-o zvârit în lotcă. Noapte îi încărcau, dar noapte. Da, îi deamă soară târziu. Și așa la care cu și botii, Suceanu a pasat și noi a fost leniți, bagi mâna să vadă și-o scos-o. Dar dacă nu băga mâna să scoate de îndrășie, pentru că la căușă, la gâscă o găsă pe chiar pe... Nu mai zice că o găsă este. Ce dar schimbă făcut o nașă cineva. Tentativă de a ruca fabrica de vinuri în aer. Băi, voi de atunci sunteți mai sucrăniști. Da. Nici nou, nici la alții. Andrei, norocul vot că nu ați merit vă cu statiaua asta în vremurile astea, că merge lupta cu terorism. Era alinați. El las și de ultima bancă. Și peste ele, ca ultima banc de Cunicasova. Și pastena se chișcă de mine. Amo. Dar dintre asta și de tip el fiind cu ăsta. Și la muria că tot se întoarce la sută și. Sau chitea cu Pimișnescu, dar Liza vrea să o adorne pe banc. Că nu văd clasa așa de liniște, se ridică. Și că nu arză cu cât au vrut de picioarele sunt de drumul de îndată. El a pățit ca la fășe nuntă la Ghecobaș Ranga, la Larisa Ranga, la colega noastră. Am un rei, dacă la masă, așa dat la masă, și încă nu sunt începuse în unda, știi? Și de eu. Nu știi, e o bomboană și Petrușca, de Alexandru Petrușca, îl pălește în cap pe omul și ala de el gluma nu prea înțelege, înțelegi? Dar ne fiecare pe glumă? Și el e bomboană și ea și se uite, dar Fegea care găseam Dumnezeu, se râde. Și-a citit el cu Fegea. Și când l-a ras în frunte Fegea cu bomboană, ce? Și așa la scoală și pune mâine și-o, Dumnezeu, mă, te mănâncă, înțelegi? Am zis, ții-și din cort, iese-și, Bacobaș, cheam alt om, eu mă duc acasă. Pune-o, mă luat. Cheam alt om. Pastorul lor, dirigența lor, cu ghiuțușile lor, de eu mă laud în pastorea mea. Mine așa m-a ridicat Eliana Magna, eu așa de mitios am fost, m-am fost dat la adunarea părinților, mai mult nu vine. El știe că n-are smocărat și eu nu vine, am gas, eu înțeles și cosa. Datorită Eliana Magna. Eu am fost a doilea mamă. Mama avea o grămadă coptiră, de că-s ne duși. Eliana Magna, țara nu margă acasă, mă tic, eu te văd de mătrie oară deja. Trebuie să ne aducă Eliana Marca. Așa că eu fost ca o mamă și vreau să-i mulțumesc în desigur. Pentru că așa de mult am luat de la femeia asta. E atât de o trase de la noi, tu e atât de o trase de la noi. De la voi, numai nu de la mine, la voi. Ia mintioasă, ai fost, ia mintioasă. Eu am fost mintioasă. Metodul e Marta și Eliana Marca, că e jie. E jie, eu prost din apă. Lasă-mă întrezească să spui dreptate, măcar am mă repetă cu și jale. De data și l-am rămas între aceea să mă stric cu deja.
Să mă jos o mare, mă zăniu. Mulțumesc, Marco. Eram la patlajele, măi, Colea cel mai bine lucrează. Cel mai mult ia și el pe zile. Eu bucuroasă, Colea, măi, așa lucrează. Bine. Și de acum, lucrează. Eu m-am să la patlajele și să-ți luat. De prins, de prins. Vine, eu vreau să-ți bătorez iașile. Colea mea cel mai bine. Mulțumesc. Care să nu-i? Ia câtele. Dar cum dracu, prietenie, și pământ, prietenie. Domn prietenie. Mă pune iași, scurpă, că mă uitam la cașa atent. Iași, voi prietenie. Dar erau patlajele. Da, erau, dar pe cum? Dar poate de hectare și la Serioșcă. Dar el mă pune iași, scurpă, și... Trebuie de scurță, ieși, că îmi trece asupra altul. El e molcheluț. Am vrut să-l întreb pe... Harnic, băieță. Dacă ne zanși, am avut o... Conflict, mă spune, nu? La cules patlajele de acasă și altul. Odolescență plăcută. Trebuie să mă duc la Borodoaie. În primul rând, la școlar, în blan. Și ne jucam în cuțet. Dar era mai șustrăi și în România și la bani. O mânca săracul de șalabani, dar toată mi-a toamnă, cârlic la tablă. Treci în coașă. Și trei, doi, acolo. Scotem părleală, el că nu putea. Eu câștigam cuțit. De la tablă mă da gata. Nu câștigai tu cuțit, dar eu știu că nici cam în cuțit și apoi la spirele noastre. Apoi și ne pierdeți, dragul scot. Nu câștigam de plin, dacă noi sunt specialiști, apoi la diferență, la două, trei, aceea și acolo. Apoi ajunge să tragă și trebuie să ai și două sfârle. Băi, trebuie să-mi pun la ghele. Așa, așa, așa. Păi ce-i roștii? A să dă-i odată, când a să dă-i odată? Să trage, dar dă-i odată, mă rog. Până dau sfârle. Nu știu ce trag voi, dacă n-am fugit noi de la patlajele, de la casa lui Calalpi, de-a dreapt, odată și ne-a ajuns chiar de urmă la Mozi, la Borodă. Nu prepui sportiv. Eu, Vasile și Vania Parpeni. A, dar așa mă plânge! Parpeni de Bujol i-a optat în sistem. Și stăuă, mă ajunge de urmă. Arde pământ sub ceare acolo. Dar dacă pobiega, fugim. Eu eram... Băi, Ivan, noi eram în GPTU, te-ai dus la cules poamă. Au zigat. Și aici mă gândeau ne-a sătărat. A făcut niște jină, niște caldet de țânc, cu cotelit, când am băut, după două zile tot în spital. Nu știu ce să faci. Da, mă ia să duc Carpaci. Dă-i duba în mine. Așa că am început să fac poze după două. Am măscat în școală, că nu măscat. El, ea spune mai ghei cum am învățat cu Vania la căpătul și dus la practic la zavod. Amu, dar la vârsta asta ies pe față de astea coșuri. Amu, nu, nu, că trebuie, băi, trebuie să vezi sub de cauți pe față. Amu, așa la tot și, Cătru, îmbracă mănuși de rățări pe mâini și pune mănuși de stărâși de așa pe față. S-a făcut de față numai coajă. Wow, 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 vă spun ceva, încă mai ceva. Eram în pojarcă, în vindieri, Vania Dionică, în vârme, m-a dus în pojarcă, după armată. Dar acolo trebuie șeps prin tăpceanul unul lângă altul. Și dacă ți închipă, erau mai puțini însurați, dar mai mulți erau celibatari, însurați. Și când mi-a plătit niște mantăvoști, s-a scurat, dar Vania vine acasă, tată, uite ce am, zice, ei, mantăvoști, am ușor de astea. Eu nu știu ce am atât. Eu nu știu ce am atât. Nu știu. Bine că l-a liniștit. Mă vreau. Păi, vieți și vă stimeți. 100 de ani. Ce v-au spus cum cu Lăbrânelă? Camera nu a prins nimic. Repet, te rog. Dați-mi încă o pahar. Băi, eram în clasă 10 și după antrenament, la, eram trener în școală, trebuie după antrenament, Pavlic, las tu la kino. Bandura asta ta și, dușim la... și hai în râd cu oameni. Băi, Vasile, de când te aștepte, Vasile? Hai numai să dacă mă șez o leac cu dânsa, plec cu rândul. Așa
trebuie. Ne așteptăm la mâna. Așa era legea, dar să doamne, trebuie pui mâna. Să-i mulți locul. Ca la noi Varga, pune mama în Varga, cum plâng, și de până până trezea. M-am încolcat și eu fericit, zic eu, tata, să-mi încolcat. Așa la doamne. Eu stau vicină cu tu, marito. Stiamo festeggiando il 25esimo anniversario della vostra anniversario. 25esimo anniversario. Senza te tu ne manchi, tu ne manca un po'. Senza te abbiamo festeggiato tutto bene, ma tu ne manchi. Guarda, tuo marito sta bene, tuo figlio sta Опа! В пушку! И Италия! Дети мороженые, бабе цветы. Продукт. Продукт. Олег Рикова. Мульт пропоним Вера Мелис и Сенсер Сенгер продукт. Так зовут Разин. Объезжай прима. Azi ne pot să mi-am obișnuit până la inimă. Vă spus că nu știi cine-s eu. Pavlec! Nu știi nici cine-s eu. Am întrebat cine-s eu, nu știu. Doamne, ce-ați și... Masa lui e vireșoară cu mine, ce-am obișnuit. Să închipă ei și durere pentru mine. Am așa? Mare, dragă! Cine mă teacă? A, scuze, mie, dacă te ești, a știi unde-ți dragă, răzit, dar mă, răzit. Adică mă imagine pe tăinț Căciencu, mărată de mie. Opa! Iulie Cistol, Buscă. Sărzatoși, mulțumim de prietenie, de întâlnire, o să-i curșim.
Nu m-am curășit. Ascultă, mă trebuie imagine. Vără parfieni. Mă Sfieta Bălădean. Ascultă, stătă masă împreună care sunt cu noi. Și mulțumim că au fost azi bine, au ținut timp cu noi și ne duc să iert că am făcut păcat, că am mâncat și îi dăm că iesc că lui Vasile o prezint cu brânză, și să-i mihai camera și mulțumim domnului, suntem sănătoși și ne-am întâlnit la 25 de ani după școală și să rugăm Dumnezeu să mai ajungem și la 25 de ani viitor și putem câștii 25 de întâlnim. Fărtaților! Țineți-vă, vărtată, țineți-vă! Nu pe sără! Nu te rog, un pămâr, ia bine! Și e ca așa italienii, băi! Suntem arată de colegi de clasă, e mare, mare bucurie și pășire. Vim sănătoși, copii, familii, și prin vără parfine tău. Ia că tău, ce de racă-mi dă întoarce. Stă racă-mă și plăcă-mă în plană. Coza ce? Ce comentarii? Spune comentarii. Spune comentarii. Всем привет. Всем привет. Привет, привет, анархики. Да, вообще не Рома, что уже один человек порты. Бегай. Значит, дискуты цари мали проблемы. Интересанты, так коррупцин интеллект. Те зворбіс, що ними наскуд. А стай вот поставити з вотері. Плюралізм. Ще каша у фоста. Каша у фост. Маленький для Черніги. Ти єдина колега. Смотри, я же там, аж там банк, мать. Ну, це мій там один жест. Да. Ты брял, мать. Он же везли. Я готов есть. Ну, там на парфумет, ну, чисто девчонки. Время на Дукса ища, Дукса Кулак. У меня там тропаки, что он на ища. Что там дома Кирилла? Да, тебе есть. Да, да, да. Мы не машина. Владимир Владимирович. Mult sănătate! Nu m-am mică, dar și nu m-am mare. Și faci. Da? Nu, scuma. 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 Nu, Evidențiez. Deci la sfârșitul mesii de celebrare, da, a 25 de ani de când am terminat școala generală din sat Chircăiești, avem în imagine pe iubita mea învățătoare, Leana Marcuna, și, cum spune, instructoare de pionieri, Tamara Paulna, era o fată tânără, mare, frumoasă, frumoasă n-am, și noi, toți elevii, ne uitam cu așa, cu așa o plășire. Dragoste față așa, de așa personalitate. Așa, așa o plășire, știi? Iar niște copii mai mici care sunt la o fată mai mare, știi? Așa. Dar vorba și aici, că așa, mașa, nu ne nașa.
De ce sunt nematuri și aș dori ca fiecare din dumneavoastră la tema de azi, spui câteva cuvinte și începem cu doamna Lina Macna. Eu vreau să vă mulțumesc din suflet pentru ziua de azi. Pentru mine azi e o sărbătoare mare. Pentru că așa mă simt de bine, liberă, cu plăcere să mă uit și la ăsta mea elev în clasa a 4-a, 5-a, da. Și toți, dacă aș singur Pavel, elevi buni au fost în tot parcursul anului din școală. Și iată, și în viață s-au arătat niște familii trainice, sănătoase, gospodăroși. Pentru că e o plăcere să merg, vă spun cinstit, merg pe însa și mă uit. Iată cum eram în școală și gospodărie, da, modernă, da. Aranjați, familie exemplară, copii curați, frumoși, deștepți, de-o plăcere. Și eu vin acasă, așa sunt mulțumit, să plătește. Mm-hmm. Nu constă în bogăție, dar constă în viața spirituală, cât de bine e organizată, cât de mult anume eu țin așa la dânși, ca la copiii mei, așa vă spun sincer. Mă culc seara și mă gândesc, a, uite cât de bine, Paul, chiar într-o seară mă gândeam, uite, Paul, că trebuie casă, așa o casă frumoasă, bine aranjată, și mă înțelegești cu mama iară, zic, de-o plăcere, așa, părinți. Și chiar când am învățat, mă uitam, dacă mama a fost exemplar, nu era la adunare, vine și așa, da, s-a interesat foarte mult, ea, dacă, și mă uit toți copiii lor deștepți, chiar să mândrească chiar clava, cu așa copii au crescut. Clar că a fost greu, nu a fost ușor, numai că au avut niște copii. Numai tale poate ceva să exagerați, dar mulțumim pentru cuvinte bune. Nu exagerez deloc. Doamna Tamara? Eu am fost și în casă. Că, într-adevăr, uite, Elena, eu preiau cu gândul de la Elena Marcovna, pașaportul vieții omului se creează încă în anii de școală. Și cel care și-a creat o poziție, o biografie bună în anii de școală, rămâne ca un blazon al lui pe întreaga viață. Și bravo vouă că ați reușit toți să vă uniți, să vă mențineți acea căldură, acea prietenie care ați creat-o în anii de școală. Și uite, anii nici de cum nu sunt în stare să ruineze, să demoleze acea forță a prieteniei, a frumuseții, a omeniei. Bravo vouă, ne bucurăm și noi, vă zicem că ne amintim de tinerețe, ne amintim de frumusețea vieții, care într-un fel, chiar dacă ne pare că se șterge, are și niște muguri, niște sorți de izbândă care ne menține și credem că nu se termină chiar lumea aici cu noi odată. Ia, o să continui și o să fie frumoasă. Da. Și eu personal sunt foarte bucuros că văd în imagine, o să fiți împrimați pe vieci. Pentru nepoți, strănepoți, pentru că și scris nu se șterge. Așa, deci, încă o dată vă mulțumesc că am avut mare plăcere să văd în imagine. Mare. Mai ales în Elena Magna, că cum aș vedea pe mama. Asta e doilea mama mea. O familie exemplară și ca și viitor, arătați tot așa, o familie unită, a spus. Da. Eu vă spun că rar familie cum la dânșe, mulți copii. Șapte copii. Toți ordonați. Toți ordonați și în școală cât învățați. Toți studii, capabili, capabili, deștept, dar Jenica, dar Polia, că și e ca niște flori în școală era. Flori adevărat, așa. Pe care văd pe Jenica și pe Olega. Laudă și cinste mămică. Mămică așa a fost o femeie deșteaptă. Asta a fost secretul în credință față de Dumnezeu. Direct, mama a fost femeie poate puțin dezvoltată cu carte, cu carte, dar în scurt dezvoltată în privirea credinței. Toată viața s-a rugat de când o știu și când pe noi cineva ne învăța din școală, numai noi, Elena Marcovna, că nu credem în Dumnezeu, să nu credem, dar mama tot timpul ne spunea, credeți, rugați-vă și mai departe. Este o forță. Și uite credința. O făcut așa, și v-a ridicat la când așa se rășie, dar am ajuns și ei și am ajuns, dar satul știe și am ajuns. Foarte bine, se vede. Și mulțumim, Elena Marcovna, n-am cuvinte să mai scriu, n-am cuvinte. Eu vă mulțumesc frumos și eu din suflet pentru atenția care mi-au acordat și așa m-a stimat și eu totuși am o stimă, cum să spun, extraordinar de mare, față de familie. Nu, în 5 ani ne întâlnim. Da, cu aici mai deja fi sănătoasă, mai tinișcă. De doamne. Să urmărim în evoluție schimbările. Care au loc în viață. Prelungim interviul cu un fost învățător al nostru și un învățător iubit. Da, eu vreau să vă spun. Dimitrie Stan și Burlac. Eu vreau să vă spun, fost învățător și prezent învățător. Înțelegi? Voi ați fost elevi și sunteți elevi. Măcar cum maturi, dar acum aveți și voi familie. Dar tot una pentru noi rămâneți elevi. Și
copiii dumneavoastră, pentru dumneavoastră, vor rămâne copii tot timpul. Măcar vor fi mari, se vor căsători, dar tot vor rămâne copii. Înțelegi? Așa și voi. Mă uit la voi, băi, eu nu-mi închipui. Care oare nu l-am învățat ceva? Ori la fizică, ori la matematică, ori la țelneală. Că alte... Dar la urmă, la toate geometrie. Oare și că încărătăm cu tăt... Da, matematică... Fizică, matematică, geometrie, astronomie, pregătire militară, desenul liniar, și urmat șapte. Da, și așa că... Așa că pentru noi, voi rămâneți elevi. Elevi mai maturi, care aveți grijă de tânăra generație și pentru voi ei vor rămâne tot timpul elevi. Toți elevi, da. Întrebări nu terminate. Următoarea învățătoare, profesoară, stimată de noi, pe care am invitat-o la întâlnirea noastră jubileară, este doamna Olga Pan. Da. Răzut că eu mulțumesc la toți că s-a organizat așa o întâlnire cu noi, care avem o plăcere, o, nu știu vă pot spune, noi ne-am încărcat cu energie, care să ne fie 5 ani de zile. Am avut o plăcere, o satisfacție nepomenită, care ne rămâne ca amintire. Voi sunteți unici. În satul nostru voi sunteți unici care vă organizați. Ei, mai sunt ieși, nu-s, aici sunt primii și așa și 25 de ani de mărg înainte. Care organizați așa zi, care noi avem unii de ne-a vedea, ne-a împărtășe cu plăcerile noastre, cu gândurile noastre. O satisfacție nepomenită, care ne rămâne pe viața amintire. Voi cum n-ați fi de sunteți elevii noștri? Noi suntem poate bătrân, dar cum o spus, suntem frumoși. Da. Viață, așa? Și la urmă doleanțele. Vă răzic și doleanțele. Vă doresc la toți sănătate, în primul rând, că e mai bun de toate. Să vă aibă Dumnezeu un pază la toate, și la bine și la rău. Și mai mult bine să aveți în viață. Mai mult să vă încojoare binele și bucuria. Vă mulțumesc că voi sunteți cei mai organizați, cei mai buni, care ne sunteți la toți dragi. Uitați-vă, doamna asta, uite, se duce într-o fază, se duce într-o fază, bine zi, că-l pe-ascunze. Înaintea lui. Așa, doamna Vira, Natalie, vreți să spuneți ceva cu comentarii, da? Natalie, curatășina a sus-o prinită, grolea. Măi, stângel, nu m-am mai patrățit. Vine, vine, un buchet mai mare. Hai cu sărbătoarea și mult ani. Mai mult. Noi felicităm aici, felicităm. Și, Pavel, cum e Natalie o mohoriș? Ei, de Pavel. Și din capul Natalie chiar. Auzi? Hai, domnul Coze. Respondent, ia domnule, ia domnule. Se propune. Hai domnule, ia poftim. Și un buchet de flori. Da, un buchet de flori de partea noastră. Noi la pădure. Niște urzică n-am găsit, dar am las că să-i faci masaj. Oare eu merit? Ia tali să-i faci masaj. Dă-i mai urzică să-i faci masaj. Oare eu merit? Ori ne schini, bori. Să știi ce ești. Păi ce n-ar fi de principalul este? Flori, ești atent. Vreau să mă întreb pe doamna Olea Vădăjiu. Merite ori nu merit? Zăi că merge. Spune-mă. Merge. La pădure? Hai, na. Eu știu la pădure și flori poți fi. La dezi. Eu merge. La partea noastră. Merge și flori. Până că așa și flori. Dădeam de caris. Da. De care a dat Dumnezeu. Dădeam și merge. Când și. De atâta că porța nu mi-e frumos. Da. Da, păi de vreme. De vreme. Fabian, noi atunci nu ne vedem. Dar are importanță. Tu trebuie să fii demn de lumele care îl porți. Să fii mulțumit de ce și noi îți dăruim. Hai, domnul, cu epoca ta, că Viera, începi să ploaie, Viera. Apuna. Pentru ce? Manuș. Pentru ce? Cu manuș. Eu ești și ești, nu m-a nebunit. Pentru ce? Pentru atâta nu m-a filmat Ziuzi. Toți de pașa zgeam, eu nu eram tatuaia. Dat-l-o Pavel, dat-l-o Pavel, tu ești trovna, dar dă-i lui, dam la. Viera, Viera, o comentare cu la ziua de azi. Iar eu comentariu. Iar eu. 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 Iar
Eu măcar la rie, peste văd sănătos, 1000 și oar. Pentru toți, pentru toți. Ia ți văd sănătos. Pentru că și filmate pentru toți. Pentru toți, să văd toți sănătos. E făcut mare plăcere, stau de vorbă cu fiecare în parte. Trag nădejde că 5 ani am întâlnit. Îi rog între ei 5 ani să nu bolească, să nu se supere, să nu se sfădească cu alții. Să ei să ne întâlnim. Bravo. Pasele, na nașul cu mătru. Două cuvinte. Na nașul cu mătru, prieteni. Noi azi cu oaspeți ne lămurim, dar mâine ne întâlnim cu tine și dăm interviu. Spune-i tu, uite, acum. N-am cuvânt. Suntem cu oaspeți. Dar mă rămas de voi numai. Spune, Vasile, ziua aia. Înainte dau cuchită, dar mâine numai. Se spune, Vasile, Negu? Hai spune, ziua aia. Ce vă zis până spune? Ce să-ți spun eu ție, bă, că tu tot una nu înțelegi. Băi, dacă nu te înțeleg eu, cine o să înțeleagă? Vasile. Ia spune-mi, știi doare. Măsări. Nu are, tă, nu vreau. Ce mai faci? Vine imagine pe doamna Zina. Da. Brunsus, părecla lui Bum. 25 de ani. De mult n-am văzut, de mult. Și nici nu știu ce soartă ar fi asta. Are soartă foarte bună. Absolut. Ai fete mari, tu le știi, le-am făcut văs nănunt, parcă. La Cule Negru, parcă. Da, da, de atunci suntem văs. Serios? Și vă rog, pentru colegi, pentru noi, la mulți ani înainte, se fac cuvinte. Sunt foarte bucuroasă. Și aici am pierdut eu 25 de ani, recuperez în următorii 5 ani. Da? Da. Le doresc la toți colegii sănătate, succes în toate, să le meargă, drum verde și să ne mai întâlnim la mai mult și la mai mare. Da, pentru bărbați care au probleme urologice. Da. Să le cui impotențe. Da? Ce? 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 Cu Viagra, cu... Cum spune fiicmea, au zis că Viagra, au zis că nici la copaci nu ajută. Nu totuși, pentru colegii noștri, dacă trebuiește ceva ajutor. Trebuie, dar și nu. Ajutăm? Da, da. Măcar că eu am lăsat medicina, i-am zis banchier. Banchier? Da, deci că chii lui din lumea sau. Da, i-am zis banchier și de-am eu. Dumnezeu să vă ajut. 23 de ani am lucrat în medicină, ajungi. Da, și cum e? Interesant. Băi, vineți-mă să puteți telefonul la tot sunat. Veniți voi, la mine dezordine, la mine dezordine strașnică, că da, să fac cumva. Eu zic că Moldoveni viața este. Am clasa a 10 a 11, ea că anul ăsta au fost a 11 și am a 10 anul trecut la 11. V-aș lua mai mult clasa 11. Și ți-e lege. Îmi pare că altfel ne-au dat la dată. Băi, și ți-e lege în clasa 11. Nu, dar știi ce? Dar și preascultători. Da, da. Dar cu șer. Să le sănăși. Dar cu șer. Auzi, noi suntem de acord. Putem? Suntem de acord. Dar fiecare ați vă învățăm și ei și-a învățat noi din viață. Unul strângem în centru, altul buhalterea, altul cum să... Asta-i foarte bine. Mărâneria. Dacă v-ați luat în brața 11, nu vă deosebiți pe vârstă așa tare de aici de a 11. Dar n-ați vă și interesant. Tamac. Și mă tăne, domnule, că un om așa străin în satul nostru. Uite, că la urmă, e păcat să nu spui așa dintr-o parte. Și păreri vezi despre ziua de azi? E bine, în primul rând, nu străin, că de-am de 5 ani ne cunoaștem. Da, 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 a fost, a da. Fost. Dar îmi spunește că 20 sunteți singuri, dar 5 ani când am și eu cu voi împreună. A, așa. Și părere vezi? E bine, sunteți uniți. Chestia între și ea că nu uniți, când că puțin. Totuși sunteți, pentru că eu am trecut pentru asta, eu am organizat 30... Nucleul s-a grămădit, da? S-a grămădit, eu am făcut asta organizare 30 de ani la o clasă la noi, la mine în sat. Și apoi urmă 30 de ani la 10 clasă în alt sat. Și țin eu s-o adunat, acum vreo 10-12. Sunt prostie toți, prin Rusie, din Italia. Și din 125 de ani, acolo în general, nu am putut organiza, nu s-o primit.
Așa că e cum, e îmbucurător și numai cel care nu știe vrea să fie 100%, dar acum cum cu timpurile astea și da. S-a organizat foarte și bine. La urmă aș menționa că este soțul domnului Mihailova. Așa, yes! Este o mână, da? Da, deci avem în imagine pe doamna Mihailova, de fată mare, acum Borș. Da. Care locuiește prima dată în Cricova, prin peștera din Cricova, scoate chiar săraca, lucrează numai în Chișinău, ești, trage. Da, și locuiește în Cricova. Vede că atunci amuia lucrează, uite, din plin. Da. Și referitor la ziua de azi, câteva doleanțe, câteva impresii. Impresii foarte plăcute. Aș vrea să prelungim în așa stil și în primul rând mulțumesc la organizatori, că noi nu toți suntem așa activiști și este o grupă de oameni care se ocupă cu acest lucru și le mulțumesc lor că foarte bine organizează. Și vă doresc să fiți toți sănătoși și să ne mai întâlnim peste 5 ani. Da, și nu numai peste 5. Dar uite 5 ani care au fost până acum de ultima filmare, au trecut cam atât ca 5 luni, da? Da, e că n-am văzut prima filmare, trebuie să iau de ai la iulie. Ai să vedeți și îți vă placă, eu garantez. Da. Sper să nu firma garantirat. Sper să nu ne schimbat tare mult. În sens vârstei. Da. De atunci până acum. No. Arrivederci. Și arrivederci. Și mai rămas la Sele Negru. Uite, un activist. Băi, rețidivist, reșimle tu de urma mea și legatul de mine, măi. Foarte activ la sărbătorirea și la ceremonii de azi. Au fost tare activ. Înțelegi? Sunt oameni care iubesc să muncească. Dar sunt oameni care iubesc numai să filmeze. Așa. Astea sunt două categorii. Uite. Sunt care vor și istească. Dar pe ei care filmează, noi dăm cu barba, băi. Băi. Care filmează. Așa vă-i soarta, știți vă fac eu vă. Cui nu, băi? Hai, mă zi. Tu și mă să coază unul dintre ei, George? Masia, hai să coază. Eu zic de tine, Vasile, care vezi cu fiat, băi. Eu mai chiar nici buriene. Tu nu făca, băi, unul cu altul, băi. Asta e de leac. Hai strângeți că-ți ploiești. Ua! Tu v-am șate. Deci, doamna Chistor, la urmă, vreau să spui și ea, rupi camera. Că nu vreau să fac vinde. Soțul la Moscova, are impresii, are ceva emoții, poftim. Să o spun să... Emoții n-am, da, și nici n-a să am. Hai să spun ceva. Dar nu mai spun nici și să spun. Mulțumesc din... Referitor la două de azi. Da. Din întâlnire de azi. Colegii. Cu colegii și nu mai vedem la 30 de ani. Uite și cuvinte deștept. Mai departe. Deștept. Și gata? Dacă o steclă de gin în mână. Uite-vă iarăși tu cu camera ta, zic că limbit lumea este. Astupă mă și tași mă, nu faci prostii. Se spui lui Vasile Negu? Negu. Hai că ați băbut de mușe așa. Eu mă văd acolo. Da, mă rog. Deci, doamna Olga Pana, da? O comentare de adio. De adio. Vă mulțumim frumos la toți din suflet. Am trecut o zi foarte frumoasă, ne-am veselit, ne-am distrat, n-am mai aflat ceva de dumneavoastră. Ocupații dumneavoastră care au fost foarte plăcute, foarte bune. Da, dar afară plouă și cu mană. Plouă afară și cu mană și cu bucurie. Hai, numai bine. Nu pasăra. Tătă-i bine. Cât cu stălare nici ce pot nici mântuit la voi? Yeah.
Ana, ce ne-i faci gălăgie? Tipă, hai, fanfren! Eu ce zic de-asta cu mine? Pătui! Las ca spun o morojnă, dacă n-aș fi mai mare, că mă iubim în primul nas. Doamna Cristol Pascar, unde ne ducem? La mine acasă. Încotro? La tine? Acasă, da. Da, aici gen? Am. Și pom. Moldova. Numai Moldova? E și încă ceva acolo. Tu vrei să te măgești cu Moldova? Nu te măgesc. Chișcat-o în casă, închei pe noi în casă, Moldova. Dacă mai este acolo ceva. De care? Da, într-un timp. Nu știu. Samagon? E bun. Samagon? E samagon. Și bine samagon. Băi, închide asta, te rog. Să le agamu, că-i pus, atunci pe timp ce la încă e la psâni în sat. Viera, Viera, deși l-ai prins pe Vasile așa tare, când ai acolo, ai acolo un Fabrizio și trebuie să iei Vasile. Festeam 25 aniversariu de meu marito. Uniana. Moși de pădume că, moși de pădume că ați credem. Nu-ți credem, nu-ți credem. Să iei și rate cu gura că nu-ți credem. Ana, vreau. Nu-ți cred. Dacă au luat. Nu cred. Vi mancate auguri, vi mancate, vi voleu mult bine. Pastena piu cinzana, pastena se dă piano. Pastena, loro nu capito niente, loro nu capisco niente cosa hai detto tu, loro mi capiscono me cosa dico io, loro mi capiscono. Molta grazie. Чика, я казу драла, кто видел? Кто видел? Взял в камеру. Взял в камеру. Попалась, подруга. Чао, бамбино. Я рейсов, я рейсов, камера. Корреспондент, я рейсов, бейби, фильм, я рейсов. Мы давай, не душим, не душим, не душим, не душим, не душим. Мы приложим фестивал. Унди, унди приложим. В центре, на бар. Давай, давай, ехать. К метру. Не, тали сибари. Зачем им пойманик? Стык, а мусар. Ну да, мусар, мы не привезли фестивал. А мусар был, кстати, в этом мужчине, в этом чувак мужчине. А ты когда между мной? От колоса, от общества. Ну, во под душа, оказывается. Сепаратист. Ну, во под соединение же машины не сдать. Нет, это я за Чечнёвкой, сепаратист. Сепаратист. Да, да. Мэтр. Дома машины. Мэтр. Иван Кап. Спасибо.
Так что у него есть? Так сдущий закрыл. Так сдущий тарент ведь гола, но не купим до машины. Где? Что могу мы сделать? Я вас опять с усилием на стуле. Я Так. Они кулом, когда не говорят ему Сара, а деревья гнулись, стоя надо. Смотри, пак. Сам он твоет рамку вене дома. Нема слав. Оператору. Пропе слава. Оператору. Пропе. Вот и там у Верешвары, которые покупают склады, кувинтили гнули перед отанка. Давай, конечно. Ой, работка, я мене не соображаю. Так, бой распределиться, вот кицем копьем машину. И пьем грузи дальше. А потом сообразим, шквинтами. Ну, это сообразим, точнее, стороны? А, найдем, а за не проблема. Да, но для турнат гасим? Конечно. Точнее, протест? Эй, порку грех.